Dacă data trecută am pus întrebări mai din toate domeniile, ne-am gândit că astăzi este ziua în care noi vom testa pe român la capitolul Istoria țării noastre. Ar trebui să fie simplu, nu? În ce an s-a înfăptuit Unirea Principatelor? 1918. Păi și Marea Unire în ce an a fost? Scuze, 1918. Care din el? Marea Unire, 1918. Și Unirea Principatelor? Și am făcut și istoria. Mă fac de râs. Unirea Principatelor Unite. Nu știu, scuze. În ce an s-a înfăptuit Unirea Principatelor? 1918. Păi și Marea Unire în ce an s-a înfăptuit? Unirea Principatelor. Marea Unire 1918 și Unirea Principatelor nu e una și aceeași. Atunci... Nu mai știu. 1848. Nu știu. N-ai nicio idee? Nu. 1859. La ce echipă de fotbal a debutat Gheorghe Hagi? Galatasaray. Turcia. Steaua. Nu știu, că nu le am cu astea. Farul Constanța. Farul Constanța, parcă de la Farul Constanța a plecat. Suntem aici în apropiere de bulevardul Pache Protopopescu. Știi cumva cine a fost? Nu. Dar știu că e casa Elenei Lupescu un pic mai în față pe dreapta. Te-ai auzit de Pache Protopopescu? Da, am auzit. Și cine e? Nu știu. Nu sunt din București, deci nu știu. Pache Protopopescu e un bulevard. Atât știu că e... Oricum, e un om cunoscut în România, cred că în literatură. Ai auzit de bulevardul Pache Protopopescu? Am auzit. Știi cine a fost Pache Protopopescu? Nu. Pache primar al Bucureștiului. Cine a condus Revoluția de la 1821? Nu știu. Nu. Istoria ai făcut la școală? Am făcut, nu prea mă duceam. 1821. Tudor Vladimirescu, zic bine? Tudor Vladimirescu. Să fie Tudor Vladimirescu. Cine a fost primul președinte al României? Primul? Primul președinte. Păi a fost... ăștia acum în primul Liviu Gheorghiu Dej, zic. Nu îmi vine în cap acum, că sunt grăbit. Primul președinte al României Gheorghiu Dej. Ceaușescu. Păi Ceaușescu, de fapt Dej era secretar general, nu era chiar președinte. Ceaușescu era președinte. După cum vă spuneam, testul s-a vrut a fi unul simplu, însă voi sunteți cei care într-un final veți da notele. Cam atâta de aici. A fost Alexa Niculae pentru Cronica Cârcotașilor.